Hei, salut și bine v-am găsit la un nou episod de Farming Simulator. Numele meu este Cristi. După cum bine vedeți, astăzi avem webcam. Am reușit să-l rezolv. Și astăzi mergem să spălăm aceste utilaje, deoarece avem extra gunoi pe ele, după cum vedeți, și duba. N-am mai spălat-o, cred că s-a întărit pe mizeria. Această combină o vom spăla și o ducem la vânzare, după ce o reparăm și așa mai departe. Deoarece și-a făcut treaba, dar deja silozul ăla, de fapt nu e un siloz, e un bunker de 3000 în această combinuță, cam slăbuț și sincer nu mă prea încântă lucrul ăsta. Și așa că data viitoare o să închiriem o combină. La bănișor stăm bine momentan. Hai că l-am oprit, îl spălăm destul de repede. Spălăm frumos pe Huga. Huga. No, Huga o cheamă pe combină. Spălăm și geamul. Hai, sper să nu intre apă prea mult în cabine, că nu închidea prea bine și când ploua mă udam la picioare. Spălăm și header-ul. Spălăm, e bun. Puțin limbul român e mai greu la mine. Nu contează, facem frumos totul. Așa. Mergem să le reparăm. De celelalte două ne ocupăm mai târziu. Mergem frumos. Bă, da, nu e curat perfect, da? E curat. Da, e curat. E în soare se vede acum. E curat, e bun. Mergem acum să le reparăm, să vedem care ar fi problemele, dacă îl scăpăm de o grijă, mai ales cu motorul ăsta care pornește, zici că e o drujbă, trebuie să trage vreo 2-3 ori să pornească, dar e ok, nu mă pot plânge. Da, repair, hai că îl reparăm. Bă, putem să vinde aici, vine ei după ei. Oh, perfect, pe el vindem aici. Oh, nu, încă nu. Cum îl trag ăsta? Ah, nu, că îl trag cu duba, nu e problemă. Ups, nu, asta nu să fac. Haideți că vindem aici, 43.000. De ce nu pot? Nu pot să-l vând aici. Trebuie să opresc motorul. Nu spune că trebuie să-l duc în față, să-l duc înapoi. În fine, mergem, îl vindem așa. Îl vindem așa cum este. S-ar putea să-l vând acum, zic și eu. Nu, bun. Hai că mergem atunci cu el frumușel. Setăm fovul, că nu ne place sincer cum arată așa. Cer scuze pentru timpul ăsta pierdut. Și mergem frumușel cu el până la magazin, îl vindem, revenim înapoi. Aici este fabricuța noastră, după cum vedeți, încă funcțională, funcționează ok. Noi mergem rapid repejor până la magazin, vindem combinuța. După ce am vândut combinuța, putem să... Ups, puteam să jur că dau un copac. Unde există un video la mine pe canal să nu dau într-un copac. Bine, în afară de Call of Duty, care din păcate trebuie să oprești și seria aia. Probleme fiind jocul cam ciudățel, nu la un moment dat să-mi funcționeze, în fine, mai multe lucruri. Așa, deci, noi mergem... Băi, dar chiar în toate mă lovesc astăzi, chiar așa de stupid conduc, hai conduc de afară. Poate nu mai conduc așa stupid. Oricum trebuie să pun un pic combina pe avarii, pentru că trebuie să-mi vină muncitorul la pământul numărul 26, că trebuie să-l pun să-mi ia cartofii de acolo, numai că mi-a spus că pe lângă copaci e frică un pic să lucreze, așa că o să lucrez eu pe lângă copaci, că se mai blochează din când în când datorită burlanului ăla care descarcă, cum ar veni, combina semănătoare. Mașina de recoltat cartofi, după cum vedeți, e gata. Am mașina acolo pregătită. Pe drumulețul de la... Eu arăt cu degetul pe monitor, ca și cum voi ați vedea, în fine. Pe drumulețul ăla din stânga, cum vedeți, am vorbit cu vecinul de vis-a-vis. Dacă pot să-mi lăs și eu acolo remorcile cu tractorul până termin și eu aici prima șarjă, ca să pot să-mi bag prima linie, ca să pot să-mi bag aici tractorul cu remorcile, să nu-i blochez la el acolo intrarea. Eu mă duc acum repede cu, după cum am spus, cu acest utilaj
și pe urmă venim înapoi, ne ocupăm, venim pe jos că nu cred că avem mult de venit, ne ocupăm de cartofei. Acesta este utilajul, după cum vedeți l-am desfăcut frumos și unfolded și urmează să lucrăm. Mâine sau mâine, nu mâine, cred că primim și noi în sfârșit DLC-ul Alpine. O să începem o să începem încă o serie de Farming Simulator, dar o să fie ceva mai realist, adică totul o să fie făcut mult mai realist, tot ce se întâmplă, adică inclusiv încărcarea baloților nu mai facem cu autoload, dacă facem forestry nu facem cu autoload, tot încărcăm manual, să nu avem probleme. Aici mi-a dat ăsta. Bine, acum încerc să mut mașina. Da, în ce să blochezi acum? Sincer, uite. Ai făcut mai... Da. Deci eu am calculat, era ok, treceam pe lângă el, dar se întâmplă. În fine. Deci pe acea hartă o să jucăm așa realist, plăcut. O să începem, cred că în medium farmer. Medium, bine, cred că bine zic. Adică nu o să avem toate. De toate o să avem semi. Și sper că pe harta aia, pentru că nu o să fie la început atâtea moduri și harta o să fie originală, nu o să mai am chestiile astea cu blocaj, cu... Am căzut de vreo două prin hartă, deci da, n-are rost. Dar e ok, eu zic că o să fie ok. O să ne putem bucura de noul DLC. L-avem în precomandă, deci și de cumpărat e cumpărat, numai trebuie să primim codul de redeem. Bun. Și în viitor, nu știu în care, sincer, momentan trebuie să vedem, să discut și cu Alexandra, să vedem. Mă gândesc să-mi fac un desktop, deoarece, da, laptopul duce jocurile fără a porni OBS-ul. După cum se vede și aici. Nu, ce poți aici? A intrat sacadare. What? Nu, stai că ceva nu e bine. Fii că așa nu se cadează. Nu, combina. Și combina asta are ceva. Nu spune că din cauza combinei mi s-a cadat până acum jocul. Deci nu pot. Nu pot să o duc acolo, să o vând. Tu știi cum se cadează. Ai. Bine, băi, nu mai chinui să o duc până acolo. Cât pierd, asta e, dar... Totuși pierd 10.000. Nu mă interesează, mă duc așa s-a cadat până acolo. Am zis că e moarte. Asta e, vinem și asta, unde e remorcuța? Și nici asta nu mai trebuie. Bun, foarte bine. Hai că o luăm pe jos. Mergem un pic, haide, un picuț mai repede, așa. O luăm pe calea ferată. După cum bine știți, pe vremuri, adică pe vremuri, acum ceva ani, am fost la țară la verișor, deoarece eu nu am bunici la țară, după cum bine știți, că v-am mai spus. Dar trebuia să mergem undeva la kilometru 2, cred că, să găsim o baltă unde să ne scăldăm. Și am mers pe lângă calea ferată o vreme, cred, sau nu mai știu exact, la scăldare ne-am dus sau la tren, dar știu că m-am dus pe calea ferată. Am dus, da, m-am muncat sigur m-am dus pe calea ferată, pentru că chiar mă uitam și ziceam, aici ciudat e, te uitai în spație să vezi dacă nu vine trenul. Bun, am ajuns și aici, pornim motorul, dăm un V, dăm un B și pornim ușurel să luăm recoltă de aici. Doar că v-am spus, cu ăsta o să trebuiască să mă feresc de copaci un pic. Să fie ciudățel, deoarece agăț în copaci cu el. O să fac așa. Îl duc pe ăsta ca să iau cum ar veni. Dau cu spatele, deja am învățat sistemul. Facem un pic așa. Un pic mai mult. Un pic mai mult, după cum spuneam. Facem un picuț mai mult așa. Trecem de copăcel și... Hai mă! Cred că mi se ridică de față, văzut? Ai problemă, revenim aici mai târziu. Dar tot o să luăm de aici.
Pentru că nu-mi place să lăs așa. Da, luăm la final, nu-i problemă. Să fac numai șirul acesta. Cred că o să tai eu copacii ăștia, cred că sunt la mine pe teritoriu. Că atâta timp cât sunt la mine pe teritoriu, am dreptul să-i omor un pic. Cred că când vin în spatele cu șenile, le distrug. Nu distrug, văd că. Ciudat, cu șenile nu distrug, ciudat. Mergem repede să terminăm. Dar sper că nu îi se umple până în capăt cu cartofi. Oricum cartofii ăștia o să-i ducem la atât, nici nu mai duc în bază, că nu are rost. Îi duc direct la firmă, respectiv la spălătoarea aia de cartofi. Băi, da serios. Da, de-aia n-am putut să pun lucrătorul automat, sincer, aici. Și oricum nici lucrătorul automat nu o să-mi facă perfect, așa că lateralele o să le fac eu. Că îi cam scapă în ultima vreme. Deci de fiecare copac mă lovesc acum. Până în capăt poate nu mă mai lovesc niciun copac. Așa că lăs șirul ăsta nefăcut și îl fac. Da, ce stupid-s. În loc să mă duc cu mașina în capătul celălalt, haideți că facem așa aici, și să vin invers, înțelegeți ce zic? Să mai lovesc pe ăsta, mai bine mă chinui aici. Hai că ăsta l-am luat frumos. Mai bine mă chinui așa, ai. Am vorbit aici și cu vecinul ăsta, i-am zis că dacă distrug artul viu, îmi cer scuze, o să îl refac. Glumeam, nu o să îl refac, dar o să vedem dacă o să avem vreme să îl refacem. Totuși nu putem să fim chiar așa de măgăruși, să lăsăm în pagubă. Da, oricum n-avem ce să stricăm, că mașina asta cu roțile astea minuscule e chiar ok. Să ne încăpem pe aici fix pe sub copac. Să dăm la lucrător automat un pic de lucru. Hai cu H. Pe cum complete? Pe V? Nu? Pe cum complete? Eu trebuie să mă duc roată, să mă bag pe calea ferată cu remorca să încarc. Pe cum complete, boss? Așa. Se zice complete. Hai că lăsăm să lucreze. Atunci fugim noi repede să luăm... merge pe pămânțelul ăsta unde am făcut ca și fundul tot e pe aici. Luăm remorcuța. După cum vedeți am făcut un mini rând. Haideți că trebuie să mergem repede să avem acces undeva la calea ferată. Luăm pe aici frumos așa. Oricum, după cum v-am spus, nu circulă trenul pe aici, așa că ne putem băga frumos el pe aici, prin lateral. Nu mai vreau să lovesc semnele, deoarece îmi blochează mașinile. Încercăm să nu le lovim de data asta. Să mergem cât mai pe margine. Vezi că deja încep să iau. Da, primul rând s-a dus de cartofi. Am pierdut acolo ceva, dar nu-i problemă, ne întoarcem aici frumușel. Și ne băgăm în boscheți ca să descarce. Cred că o să pot să lăs aici un pic tractorul, nu să ne încurce. Dacă lăs aici tractorul, deoarece, după cum am spus, din nou, mă repet, cred că de 100 de ori, trenul nu circulă pe aici momentan. Dar în viitor o să vreau să fac un mic și cu trenul, n-am jucat niciodată cu trenul, sincer, în Farming Simulator. Hai să descarce. Potatoes. Avem o grămadă de potatoes. Trebuie să mergem repede și până la fabrică, dar nu nimic, de aici mergem repede, spălăm ce mai avem de spălat. Și mai revenim din când în când aici, că trebuie să descărcăm. Să venim pe jos. O să-mi încarce acum fiecare remorcă în parte. Nu, bineînțeles. Ok, oprim. Lăsăm aici momentan. Suntem la noi în fermă. Suntem fix aici unde trebuie să spălăm lucrurile. După cum vedeți, avem roțile înguste pe acest tractor. Am avut nevoie, mi-a crescut iarba pe timp de noapte dintr-o dată pe teren și am zis, repede tractor, haideți să ne ocupăm de acest lucru. Bun, hai că oprim motorul. De când am spălat tractorul ăsta, cred că de când îl am. Dar am și lucrat cu el, sincer, cred că o să fie ciudat să-l văd curat. Dar nu știu când o să se curețe. După cum vedeți, dispare jigul de pe el. Dăm mai multe locuri așa. Încă n-am găsit, știu că ăsta e un atașament, adică un atașament, un add-ons în joc, această țeavă, dar mă nervează un pic.
Dar asta e, o să îi găsim noi o soluție și la țeava aia să dispare de acolo, o să scot Addonsul ăla, poate, și o să aduc eu apă la animăluțe. Nu e o problemuță, haideți să spălăm și ăsta. Ia mă că se vede cum se uzează, ai. Subsoilerul ăsta, sincer, chiar îmi place, e micuț, intru peste tot ușor pe el. A, da, am uitat să vă spun, am mai achiziționat încă un teren. Păi de ce s-a oprit ăla? A, cred că întoarce. Sper că întoarce. Bun, hai că ăsta e curățel. Curățel? Mai dăm un pic să fim siguri că e curățel. Da, e curățel. Bun. Mergem, punem ce avem de pus și punem roțile înapoi, roțile bune. Noi o să mergem să luăm lime-ul cu tractorul celălalt și o să mergem la celălalt pământ, că avem și acolo și trebuie să dăm cu niște lime. Unde să pun eu asta, că data trecută m-am chinuit să-l scot afară un pic. Nu că-l pun de data asta aici. Spatele remorcii. Tare greu l-am încadrat ca să-l pot scoate ușor. Așa că o să-l pun aici, nu încurcă. Îl punem așa la soare să se usuce. Perfect. Mergem, schimbăm roțile la mașinuța noastră dragă. Sau nu le schimbăm, că s-ar putea să ne mai trebuiască tractorașul. Am făcut un pic de ordine, după cum vedeți, le-am pus toate frumos la loc. Adică la loc ușor. Lăsăm aici tractorașul ăsta momentan. Tractoraș, că e mai mare cam toate. La tractorul ăsta am pus niște roți mai mari, deoarece am avut nevoie de aderență, având în vedere că e un 4x4 și... sau nu e 4x4, nici nu-mi dau seama, nu e 4x4, că nu văd. Sau? Bă, da, e 4x4. Am văzut acum. Bun. Helper has nearly full grain tank. Ok, până se umple mai este. Apucăm și noi să mergem repede. După o spălăm mai târziu, mai întâi mergem să dăm cu lime pe celălalt pământ care l-am achiziționat. Acum o să vedeți și unde l-am luat. Și tot verificăm și firma cum stă, dacă tot suntem în zona respectivă. Măi, lime-ul ar trebui să-l încarc. Presimt eu că nu mai mi-ajunge. Hai să vedem, mai avem aici ceva? Că lime nu cred că mai am în rest, altundeva. Aici nu e lime-ul. E helper have full of grain tank. Haideți totuși să lăsăm asta aici, să dăm o fugă până la helperul ăla, să-l descărcăm repede. A, e aici. E bun. E fix lângă, perfect. Prim un pic helperul. Dăm un pic cu spatele. Așa. Cred că pot merge și cu asta pe calea ferată un picuț, așa n-are nimic. Hai să umplem aici remorcuța frumos. Așa umplem partea asta, după care putem să umplem și partea cealaltă, nu-i problemă. Se poate umple tot aici cu cartofiori. Tot. O să trebuiască să ne cumpărăm și un excavator să împingem cartofii câteodată acolo, pentru că am observat de multe ori ne încurcă lucrul ăsta. Dar e ok. Ne descurcăm, uitați ciorile cum mănâncă, nu știu ce mănâncă, viermi sau... Sper că n-am viermi în cartofi. Dar nu cred. Nu cred că sunt cartofi de aia extra buni. Trebuie să mergem și pe la fermă să verificăm restul. Așa. Funcționează? Bineînțeles că funcționează. Perfect. Hai să mergem repede să ne luăm tractorașul. Mai întâi să verific dacă mai am ceva lime pe aici. Mai este ceva lime? Lime? Nu, fertilizator. Măi, lime nu mai am. Ouăle. Să le băgăm aici. Hai să luăm box-ul. 2 secunde să-i scriem ușa. Cum era open door? Trebuie să-i dăm open door. Astea să le pun afară. Cât am? 2100. Deci 2 tone am. Băi, e bine. Cum deschideam ușa asta? Cred că F1. Și aveam cumva să deschid. Open door. Aha, gata, am găsit. Cu scroll-ul, click pe scroll. Să băgăm aici la rece. Ouăle, să nu ni se strice. Că dacă se strică nu e ok. Băgăm cât mai multe ouă acolo și când avem multe ouă mergem și le vindem. Pregătim duba de dus ouă. Și ăsta? Pe 51, asta îl mai lăsăm. Închidem ușa.
Și aici închidem ușa, că data trecută mi-au fugit vreo 3 găini și mi-a fost greu să le prind. Dar ne descurcăm noi ușor. Așa, acum mergem repede să băgăm niște lime. Să putem merge să dăm cu lime pe teren, să-l pregătim așa cum îmi place mie. Care îl dăm și cu fertilizator. Așa că îi dăm blană un pic. Oare unde am pus ăla de lime? Și în partea asta la altă. Da. Problemă, mergem acum. 2 secunde să punem focul. Așa. Mergem, punem și lime și perfect. Animal loading trigger. De aici vând animale. M-a spus porci, că o să ne dea multă mâncare de porci cartofii ăștia. Ne merge? Merge, hai că merge. Pic în față. Rău am pus ăla acolo cu lime de încărcat, dar o să-l mutăm cu timpul. Momentan eu zic că e ok, așa, e binișor. Lime stat. Hai să-l încărcăm. De obicei remorca asta o să o folosesc doar pentru lime. Nu cred că o să o folosesc pentru altceva. Poate în viitor o să o folosim la alte scopuri pentru care a fost creată. Dar momentan pentru lime eu zic că e cel mai ok. Așa. S-a încărcat și acum mergem cu tractorașul. Să ducem lime-ul. Oh, cățel, nu! La limită. Sper că nu l-am luat cu remorca. E cățelul meu fantomă. Așa. Ținem de drumuleț. Aici iarba a crescut iarăși. Putem să începem să facem iarăși niște... Cum se numesc? Îmi scapă. De baloți. Baloți de iarbă. Să putem face. Alea vreau să le țin, nu știu, pentru băcuțe, poate pentru să am și oi. Am venit să am și niște oi, să vindem lână. Lână am văzut că se vinde foarte bine. Avem și niște oișoare. Mergem acum la pământ. Cum vedeți aici mi este pământul lângă firmă. Și prima dată o să verificăm firma, să vedem dacă nu mai trebuie să descărcăm de acolo ceva. Și o să ne punem, ne încadrăm frumos aici așa. Bun. Oprim motorul. Hai că nu sărim gardul, e data asta că e aici intrarea. Mergem, deci cartofii sunt, cartofii ăștia sunt cartofi spălați. Stai, de ce s-a oprit? Pig food, e plin de pig food. Trebuie să golim de pig food, nu-i problemă, îl golim imediat după ce terminăm cu lime-ul, că mergem în bază și venim cu Bobcat-ul să golim pig food-ul. Să încărcăm într-o remorcă, dar unde depozitez pig food-ul, trebuie să caut. Unde depozitez pig food-ul, ok. Și începem. Așa. Acum mă speria să nu știm de ce nu pornește. Mergem un pic mai pe margine, să fim siguri că facem tot. Acolo, vedeți, am ratat o porțiune, nu e problemă. Haideți că terminăm destul de repede, dar văd că iarăși imediat mi se umple nu balotieră. Ai, ce le încurc astăzi. Mașina de adunat cartofiori, văd că se umple încet. Să facem așa rotunjor și dacă nu o să mici goluri, o să revin să umplu golurile alea micuțe. E foarte ciudat să-i curb aici. După cum se vede. Iarăși am nimerit un pământ ăla plin de copaci, garduri, toate. Bine, am nimerit. L-am cumpărat că mi s-a părut aici aproape lângă firmă. Nu trebuie să mă deplasez așa mult. Și ajung repede la tot ce am nevoie. Da, în momentan ce am potat o să văd că nu am nici. Imediat e plin. Să facem cum știm noi mai bine. Fac eu părțile alea minuscule, le fac eu după. Nu e o problemă. Revenim și așa, lime-ul din remorcă se consumă mult mai greu, nu se consumă așa ușor. Ceea ce și îmi place. Îmi place așa. Trebuie să iau o remorcă care să fie numai pentru pig food. Și nu știu cum arată pig food. Chiar, oare cum arată?
Oare pot să încarc într-o remorcă? Stai un pic, pot să iau cu cupa? Sau nu pot să iau cu cupa? Hai, ce învârteală am făcut aici. Eu nu știu, pot să iau cu cupa Pigfood-ul? Trebuie să văd, trebuie să văd. Trebuie să descarc. Uite, manul l-am lăsat acolo. Încă n-am făcut niciun drum în zona asta. Nu a plouat, așa că n-am făcut nicio copertină pentru lucrușoarele alea ce le-am acolo, dar o să fac. Dacă ne ocupăm într-un aici la firmă de toate, o să fac. Cu timpul, o să fie timp, de fapt chiar că o să fie, că ne-am jucat în ultima vreme destul de multicel pe Farming Simulator. Deci am tras un picuț să facem progres, mai ales pe harta asta. Sincer, când mă joc Farming Simulator, așa să îmi placă, oricum mi-a plăcut să fiu așa atras de el. Abia aștept să vin de la lucru, să mă apuc de Farming Simulator, să știu ce progres am, ce trebuie să fac astăzi, câte am de făcut, dacă să dau bani înapoi la bancă, aia mi-e cel mai important lucru momentan, dar totuși mi-e important să am și utilaje bune, să nu mă mai chinui, că după cum bine știți, de multe ori mă chinui cu toate, având în vedere că mi se buguiesc, adică modurile sunt problema, nu chiar utilajul în sine, dar eu zic că ne descurcăm și o să fie ok. Și nu o să mai avem probleme pe viitor, sper, de genul. Și mai ales cu lagul, sper să nu mai am probleme. Bine, cu lagul sigur nu o să mai am probleme după ce îmi fac un PC pe bucățele frumos. Am un prieten care se ocupă cu așa ceva. Și eu am habar în mare despre ce este vorba. Doar că e mai bine, știi, două minți puse la oaltă. Deci că iese mai bine un picuț. Păreri diferite. Nu mai întreb pe grupuri, că pe grupuri e ca și cum ai căuta pe Google când te doare capul ceva și afli că ai o boală foarte gravă și în 2 zile mori. Așa că mai bine îmi văd de treabă și cer păreri, bineînțeles, de la mai multe persoane. Dar persoane care le știu, că dacă întreb pe grupul, unul zice că aia nu e bună, aia nu-mi place, aia n-are rost. Așa că încetul cu încetul o să ne punem pe picioare și canalul nostru de YouTube. Vreau să mulțumesc tuturor care mă urmăresc, inclusiv prieteni, deoarece am inclusiv prieteni care nu au nicio legătură cu, adică nu interesează pe Farming Simulator și din astea, dar efectiv se uită pentru că e canalul meu. Deci, vă mulțumesc frumos. Vreau să îi mulțumesc și acelor subscriber care, mai sincer, sunt destul de activi, adică activi, primesc comentarii tot timpul. Chiar și astăzi am primit un comentariu. Vă rog frumos să-mi spuneți cine e PH. Eu chiar nu știu cine e PH. Eu mi-am făcut thumbnail-ul, da, recunosc, nu thumbnail-ul, intro-ul. L-am făcut pe un site Panzoid, cred. Nu mă pricep în After Effects, am încercat să-mi fac ceva în After Effects. Nu mi-a ieșit absolut nimic, așa că am abandonat proiectul acela. Dar l-am făcut pe Panzoid, mi s-a părut cel mai interesant. Nu am copiat pe nimeni, pur și simplu am dat da, mi s-a părut cel mai ok și l-am făcut roșu exact în ton cu canalul. Și așa mai departe. Dar dacă am copiat cumva sau ea cuiva a făcut și a încărcat ceva pe site-ul ăla sau nu știu cum funcționează sincer site-ul respectiv, îmi cer scuze. Dar sincer mi-mi place intro-ul și până nu văd și eu exact cine ce a făcut sau așa mai departe, eu o să-mi continui acel intro, deoarece îmi place la nebunie și m-am chinuit să-l fac și pe site-ul ăla. Ok, avem 23 de tone. 23 de tone și cu cât se vinde tona? Tona de cartofi, tona de cartofi. 1817 în scădere, nu... Am luat și 2000 pe ei, nu se merge. Mai așteptăm. Dar oricum, mai avem și cartofii ăia de acolo curățați. Scoatem ceva bănișori. Bun, mergem repede în fermă. După care ne întoarcem repede pe pământul de cartofiori. Curățăm duba o să o pregătim pentru ouă. Tot îi facem, punem
lada aia mare frigorifică, adică încăperea frigorifică unde țin ouăle și încheiem astăzi aici. Deci eu zic că am făcut destul de multicel progres, am dat și cu lime, am cumpărat și un pământ nou, am spălat și tractoarele, trebuie să mergem să descărcăm de la firmă, avem de lucru și mâine apare și noul DLC. Abia aștept. Mergem, punem remorcuța asta la Lockshore. Nu-mi place să o lăs așa aiurea pe aici. Așa că o punem la Lockshore. După cum vedeți acolo, le-am pus toate așa un pic în V, cum ar veni, să am mai rapid acces la toate. De-aia am și lăsat acolo tot ce ține de fertilizat, după cum vedeți, semănat. Mai am un fertilizator micuț. Ăla e fertilizatorul de... un fertilizator solid, cred că am zis fertilizator de 1200 de ori, dar în fine. Lăsăm momentan tractorașul aici că nu ne încurcă, lăsăm așa să nu bată soarele pe el. Principal e să descărcăm prima dată mașinuța noastră. E pornit ăsta, ne lua bani într-una. Bun. Să mergem să descărcăm. Mergem direct cu mașina asta, n-are rost să mai punești tractorul, să aduc tot tractorul, tot angrenajul. Mergem așa frumos, să încărcăm partea asta. Partea asta sigur nu mai acceptă mult și atunci mergem mai în față. Încărcăm și partea asta. Da, pare că aruncă cartofii după, dar de fapt îi aruncă remorcă. E o temă în fapt aici. E o textură din textura, e cum e pus punctul de... E ciudățel. Bun, avem ceva cartofiori deja, sincer, am descărcat de 3 ori și abia am făcut un picuț aici. Mă bucură faptul că avem cartofiori, pentru că din cartofiori, după cum ați văzut, se câștigă bine dacă ai firma, doar că durează, deci durează tot procesul ăsta de plantare a cartofilor, pentru că de fiecare dată după ce termin cartofii trebuie să vin cu subsoilerul. Și așa că în următoarele videouri o să achiziționăm un subsoiler mai mare. Ne ia prea mult să facem pământul cu subsoilerul la micuț. Și cât avem? Hai să vedem totuși, că sunt foarte curios. 29 de tone. Așteptăm un pic, se încarcă și mergem și vindem. Mai trebuie să mă duc să iau pig food-ul de acolo. Dar mai întâi spălăm duba. O pregătim de ouă și după aia mergem la pig food de acolo. Ne pregătim și de pig food. Trebuie să văd ce siloz am pentru pig food. N-am siloz pentru pig food. Nu știu unde să-l pun. Pot să pun mâncarea oare la porci direct? Am în vedere că n-am porci. Cumpăr porci. Măcar să am ce să le dau de mâncare. La porci trebuie să fac curat. Oare trebuie să pun și paie la porci? Paie nu am. Deci știu ce pun pe terenul respectiv ca să avem și paie la porci. Doba cred că este curățică. Da. Deci noi o să cumpărăm și porculeni astăzi. Doamna că o să facem treaba asta off camera, pentru că trebuie să plantez mai multe lucruri, bla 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 bla. O grămadă de treabă. O grămadă de treabă, după cum am spus. Mergem repede cu duba. O parcăm aici, repede să-i facem upgrade la dubă, adică să o trecem pe ouă. Îi dăm și un repair, că biată de ea, că prima aveam punct de sel aici și am adus până acolo să-mi sacadeze. Vehicle Workshop, nu. Eggs, lăsăm pe eggs, customize, ok. Deci tu o să transporti ouă, my friend. Te pun acolo lângă ouă, pentru că dacă stai afară în ploaie, măcar te mai spală un pic, trebuie să-mi aduc bobcat-ul, chiar au făcut găinile o mizerie infernală acolo. Deci în video ăsta curățăm și la găini. Că nu-mi place să văd așa să lăs. Uite ce. Mai da, nu mai împroșcați. Le dai de mâncare și le fac risipă de mâncare și eu tot trebuie să vin să curăț. Ăsta e închiriat. Cam multe utilaje sunt închiriate la mine. Numai tractoarele cred că le dețin. Vezi că am tot închiriat. Hai să luăm repede pe pica asta ce-o lăsat aici. Nu au lăsat multă, dar totuși o lăsat. Lucrăm din mouse. Nu-mi place să lucrez din... Asta e ciudat, întorcerea asta la... Nu-mi place să lucrez din taste la chestiile astea. Așa, bun. Știu, poate la alții mai ușor. Mie, sincer, nu-mi place așa. Și un mouse trebuie să ne cumpărăm, pentru că am un mouse wireless de la Trust. Ce model e? Model. De vă spun codul, nu cred că mă 20322 -03.
Mai da, sincer o fă bun. Are două puncte de DPI, cred că da, merge ok. Da, deja are plină. Combina de car de potato. Asta n-am spălat-o. O spălăm când o să avem timp. Bun. Noi astăzi ne oprim aici. Mergem să vedem cum este combinuța. Și până data viitoare, nu uitați un like, un share și un subscribe. Pentru mine este un ajutor. Vreau să facem o comunitate frumoasă. Și dacă nu vă deranjează acest lucru, aveți acolo jos și în secțiunea de comentarii, unde puteți scrie diverse lucruri. Hate constructiv, vă rog. Dacă se poate, hate constructiv, pentru mine este un plus. V-am pupat, o seară bună. Pa, pa! Sau o dimineață plăcută!